Ce s-a întâmplat cu iShow Speed? YouTuber a distribuit un videoclip din interiorul unei ambulanțe, fanii se roagă pentru recuperarea sa. După ce a distribuit un videoclip din interiorul unei ambulanțe în drum spre spital, mulți fani se întreabă ce s-a întâmplat cu iShow Speed. Popularul YouTuber și streamer de jocuri video, al cărui nume real este Darren Watkins Jr., este cunoscut pentru conținutul său Roblox, Fortnite și FIFA și are aproape 19 milioane de abonați pe YouTube la momentul scrierii la sfârșitul lunii iulie 2023. El a început să transmită în Flux în 2019 și a fost oarecum o personalitate online dezbinătoare, având în vedere comportamentul său adesea violent în timpul fluxurilor, iar izbucnirile sale, uneori misogine în natură, au dus la interzicerea lui de pe Twitch. Comentatorul eSports Jacques Lucky a dezgropat un clip vechi cu iShow Speed țipând la o jucătoare Valorant, spunându-i să iasă din jocul FRG și să spele vasele soțului tău în vârful plămânilor. Ulterior, el a fost interzis din joc. Ulterior, el și-a cerut scuze într-o declarație emisă pe Twitter, spunând că comportamentul său a fost greșit și a menționat că a primit o mulțime de discursuri rasiste în acea zi, inclusiv un comentariu de la 2 jucători Valorant care i-au spus că numai personajele albe se pot vindeca. Dar pe 30 iulie 2023, YouTuberul a fost dus de urgență la spital, așa că iată ce s-a întâmplat cu iShow Speed. Chiar acum am una dintre cele mai proaste experiențe, nici măcar nu pot deschide ochii, a spus el publicului său. Am acest lucru numit cefalee cluster, cea mai mortală boală de cefalee. Nu pot dormi, nu pot mânca, nu pot face nimic acum. Doare atât de rău, nu pot face nimic, ca orice, doar doare. Tot ceea ce fac este ca ceva care îmi bate capul de fiecare dată și sunt atât de furios. Pur și simplu doare ca și acum, doare. Videoclipul are peste 3 milioane de vizualizări. Watkins a continuat să explice, ochiul meu se umflă. Mă simt ca o înjunghiere, simt că cineva îmi înjunghe ochiul cu un cuțit, bam, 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 bam. Am vrut să vă ofer tuturor băieților o actualizare pentru că nu știu ce se întâmplă cu mine, știți ce spun. El a continuat, vreau ca toți băieții să fie mereu alături de mine până când voi muri. Nu știu omule, când mă întorc acasă probabil că mă voi răcori puțin de la călătorie pentru că se întâmplă multe. Într-o actualizare distribuită la o zi după, el a spus că este disperat să ajungă acasă pentru a se reconecta cu fanii și a începe să transmită din nou. Chiar vreau să merg acasă și să transmit pentru voi toți. Du-te acasă, joacă Fortnite, joacă FIFA 24, vreau doar să merg acasă pentru a transmite în Flux, dar nu știu cât timp voi fi aici, a spus el, mă pot ține aici luni, săptămâni, zile sau ani, dacă vor. Tocmai am făcut un remene. El a continuat, iubiți-vă toți băieții, rugați-vă doar să nu mor frate. În fiecare secundă mă gândesc că o să mor pentru că mă doare atât de rău. Doar roagă-te pentru mine, te rog. Nu am experimentat niciodată așa ceva. Mama și tata au trebuit să zboare până la Tokyo. Vă rog să vă rugați pentru mine, încerc să păstrez buna dispoziție, am câțiva prieteni cu mine aici, dar este greu să fii în spital. Ce este o durere de cap cluster? O durere de cap cluster, potrivit clinicii Mayo, se numără printre cele mai dureroase tipuri de dureri de cap. Acesta lovește rapid, de obicei fără avertisment, deci s-ar putea să aveți mai întâi greață și aură asemănătoare migrenei, scrie site-ul, și vă trezește frecvent în mijlocul nopții cu dureri intense în sau în jurul unui ochi pe o parte a capului. Deci poate fi extrem de dureroasă, contrar comentariului iShow Speed care o descrie ca o boală de cap mortală. Durerile de cap cluster nu pun viața în pericol și nici nu sunt o boală. Cu toate acestea, durerea de cap, chiar și atunci când este severă, de obicei nu este rezultatul unei boli subiacente. Dar durerile de cap pot indica ocazional o afecțiune medicală gravă, cum ar fi o tumoare pe creier sau ruptura unui vas de sânge slăbit, anevrism, iar dacă aveți o durere de cap bruscă cuplată cu febră, greață sau vărsături, gât rigid, confuzie mentală, compulsiv, amorțeală sau dificultăți de vorbire, aceasta poate indica o serie de probleme, inclusiv un accident vascular cerebral, meningită, encefalită sau o tumoare pe creier.
Cea mai bună soluție este să solicitați asistență medicală de urgență. Simptome de cefale cluster. Durerea chinuitoare care este, în general, situată în spatele sau în jurul unui ochi, dar poate radia în alte zone ale feței, capului și gâtului. Durere unilaterală. Neliniște. Ruperea excesivă. Roșeață a ochiului pe partea afectată. Nas înfundat sau curvat pe partea afectată. Frunte sau transpirație facială pe partea afectată. Piele palidă, paloare sau înroșire a feței. Umflarea în jurul ochiului pe partea afectată. Ploapa căzută pe partea afectată.